Asociația Eurojobs a anunțat o nouă victorie a salariaților concediați abuziv de la companiile miniere. De data aceasta este vorba de 3 angajați ai Minprest, societate prestatoare de servicii în minerit. În 3 dintre și 1 pentru partea de județul Mehedinț, 4 în total. În cele 3 sentințe pentru județul Gorj, pagubele care au fost produse societății comerciale Minprest sunt de circa 1.200.000. Au fost obligați la restituirea drepturilor bănești și la plata de daune morale. Suma pe care o vor primi cele 3 persoane reprezintă salariile pe un an și 7 luni, precum și daune morale.